Prieteni, salut! Ne aflăm la o locație nouă. Este vorba despre Buiucani, și anume strada Ion Creangă 66. Nu de mult, un pic mai la deal, Ion Creangă 72, prefectura a închis accesul pentru automobile și acolo deja nu mai parchează. Însă un pic mai la vale, problema este aceeași. Aici este intrare în curte. În spatele meu, după cum observați, stau automobile parcate chiar în intrare. Și șoferii ce fac? Intră din părți pe tot trotuarul. Bună ziua, dar unde vă îndreptați dumneavoastră? Aici vreau să spun. Aici nu sunt parcare. Parcarea e din drum. Uitați, conform semnului. Dați în spate și șeți de pe trotuar. Dumneavoastră dincolo ați venit și n-ați văzut loc de parcare. Ați încă și două locuri de parcare libere. Merg să arăt acum pentru șoferii care spun că nu sunt locuri de parcare. E că domnul abia a intrat, priviți un loc de parcare liber, e că se eliberează. Priviți, se eliberează acolo un loc de parcare și aici loc de parcare liber. Așa că haideți să clarificăm situația, chemăm poliția și începem raid. Alo, bună ziua! Și poate un echipaj de poliție, orașul Chișinău, Ion Creangă 66. Mai multe automobile parcate pe trotuar. Da, mulțumesc frumos. O zi bună. Prieteni, poliția a fost solicitată, iar noi începem raidul. Bună ziua! De ce blocați intrarea în curte? Asta doar este intrarea în curte. La mine mașina nu blocată. Ba da, nu, dacă vine unul mai mare, el nu încape, nu să spunem pompieri, el nu încape pe aici. Vezi că eu locuiesc aici. Da, dar Din seara aici dumneavoastră singur vă blocați intrarea în curte. Asta e intrarea oficială în curte. Da, eu desigur că Nu asta care e pe acolo și așa sau... Уезжайте, с Кишинева езжайте, какого есть на Буйкана. Eu nu știu. Всего хватает. Chestia e că asta e intrarea. Vă înțeleg foarte bine, dar când eu vin, eu chiar și singur am așa o succesiune la chestia că noi avem aici spunem așa, un birou care dă mașini în chirie. Majoritatea mașinilor care sunt aici sunt al persoana asta. Înțelegeți? Și noi nu avem unde parcăm. Eu am să pun accent pe automobilul roșu și alb ca să eliberăm intrarea asta și după asta desigur că o să mergem la pritură. Am mult short timp de când stau. Da, se vede după frunză. După care o să mergem la pritură și cred că cumva eu soluționez problema asta. Eu tot înțeleg, dar eu mă stărăsc. Da, eu am spus doar că ați blocat intrarea în curte, nu... Eu cerc, adică nu o lăs că stai o lună de zile și... Bine, eliberat, da, o zi bună, la revedere. Prieteni, între timp cât așteptăm poliția, vreau să punem o anumită temă la punct. Toți ați auzit vreodată despre Nicolae, Nicola MD sau Водить по-молдавски. Я бы сейчас здесь уже таю всем толпом нахрен, блядь. Ушли нахрен, сука, блядь, ушли нахрен, блядь. Mulți din cei care nu cunosc limba rusă se gândesc că el face parte din activitatea noastră. Nu! El nu este parte a activității noastre. Nu! El nu este unul din activiștii noștri și nu! Noi nu suntem legați deloc cu el. Eu foarte mult stimez activiștii care luptă pentru ordinea publică, care fac ceva pentru a schimba orașul, dar eu nu tolerez modul în care el discută. Eu nu tolerez felul în care el abordează temele și Камера пишет. Ты ударил. Ты ударил. Și eu nu tolerez ceea cum el se adresează către șoferi, inclusiv bătăile cu doamnele, lupta cu balonul de gaz. Nicolae, te rog frumos, dacă vezi acest video și știu sigur că îl vezi, ori îți schimbi atitudinea, ori deja nu mai folosești în videoele tale denumirile canalurilor noastre. У вас хуй не вставал, чтобы. Понял? За то, что вы такую пидерсу делаете, мне тут на Буйкан. У всех все хватает. Здорово. Ты штаны не снимай здесь на улице. Штаны не снимай на улице. Что сделаю? Я у себя... Нельзя снимать штаны и показывать ничего. Нельзя. Иди ищи своих, на. Нельзя материться. Иди, ты мне что? Мама, папа, что ли? Есть закон. Ты закон? Я Ты нет. подставляешь людей, ты закон мой? Ты подставляешь людей, ты закон? Ляжь на спину, писай вверх, чтобы на тебя капало, понял? Обосы себя. Сам.
prieteni, poliția a ajuns la chemarea noastră, asta înseamnă că deja se începe totul mult mai interesant. Însă a început prima etapă și anume identificarea a șoferilor. Cei care au numărul de telefon sub parbriz vor fi telefonați, cei care nu-l au vor fi identificați prin baza de date. Și cu tine! Și ești debil, fain! Ia, vă rog frumos, eu scriu, eu pe acolo i-am înconjurat mașina și au apăsat accelerația pe mine. Matalie, ești sănătoasă, polițistul era în spatele mașinii. Între timp, cât poliția amendează șoferița pentru acțiunile ei de huliganism, la Reța, Lătura 2, evacuatoare odată, asta înseamnă că 2 din 3 automobile care au rămas pe trotuar vor fi evacuate. Și sperăm că, desigur, că vor fi 3 automobile evacuate, asta înseamnă 3 evacuatoare. Și unde să parcăm atunci? La... Unde? Ia uitați-vă. Bine, dacă sunt mașini mai multe, de ce să punem a doilea etaj? O să o punem a doilea etaj? O vindeți. O, Să o vând? da. Deci eu trebuie să o vând dacă ei bine mă hrănește. Atunci găsiți-vă loc de parcare dacă vă hrănești. Eu nu am nimic cu parcarea dumneavoastră. Corect, atâta timp cât nu ne se asigură, de ce nu se fac parcări? Cum nu se fac tot creangă din deal până în vale parcare? Як așa e fără mătistă la om, nu? Cerească Sfântul, eu tot filmez. Filmați! Dați, nu știu dacă nu mă dați pe mine. Da, serios. Filmează, rog, cum se evacuează mașina. Cum, dar s-o putut de sunat și de spus la om și omul vine și o ia. Da, dar cine ne-a spus că eu trebuie să pun numărul de telefon la mașină? Cine ne-a spus că eu trebuie să-mi găsesc parcare, cine ne-a spus că eu trebuie să nu vând mașina, cine ne-a spus că eu trebuie să nu fac așa, cine ne-a spus că nu trebuie... Eu nu am drept, deci eu trebuie să vând mașina. Pentru că nu vă găsiți loc de parcare, ia ca de ce. Da? Da, deci eu trebuie să vă ocolesc automobilul dumneavoastră. Eu, pieton care vreau să mă deplasez pe trotuar, trebuie să-l ocolesc. De ce? Bine, dar de ce v-ați aruncat în fața la mașină și și din urmă și în față? Din urmă era poliția. Nu, de urmă nu i-ați dat voie să iasă, și urmă... Polițistul era în spatele. De ce v-ați aruncat? Polițistul era în De spate. ce faceți show-ul ăsta? Bine. De ce puneți în pericol? Ce îi pun în pericol? Viața mea? V-ați aruncat, sincer. Cum m-am aruncat? În fața Pe trotuar? mașinii, ca să faceți Pe show. trotuar? Da, pe trotuar, de dimineață stați aici. Da, și de faceți dimineață. show. Da, bine. De ce v-ați aruncat? Că am vrut eu să stau pe trotuar. Ați vrut să vă aruncați. Da, eu am vrut să stau pe trotuar. Înregistrez, da, eu am vrut. V-ați aruncat în fața Eu am vrut să stau pe trotuar. Nu, v-ați aruncat în fața mașinii. Cine a spus asta? Domnul, eu Mașina se aruncă în fața mea. Nu, Bine. v-ați aruncat. Dumneavoastră vă dați... Da. Poliția stătea în... Dumneavoastră, mă auziți? Poliția stă în spatele ei și arată de în spate. În spate trebuie să iasă, nu trebuie să iasă înainte. Mașina la mine e plină cu produse, eu am fost dimineață și ne-am luat. vreți de la mine? Și ne le plătește. De la mine ce doriți? Cine ne De la face mine ce dacă doriți? străcă? De la mine ce doriți? Păi bun, De Patreon. Patreon.com/upcub. Intri și eu donezi. am, domnul, Asta e un website. Asta e website de donație. Noi mulțumim patronilor care ne susțin. И bine ce faci Хорошо. până la un limit. Până la un Это limit. попытка поднять, что люди должны соблюдать правила дорожного Да, я движения. хочу Это увидеть все нарушение. вы, где паркуетесь. Да. Haideți un pic mai la deal și vă arăt. Ne duce? Например, Где я вы имею паркуетесь? 20 лет, Нету чтобы в ставить... Кишиневе мест парковочных. Если будет желание, можно найти. Тогда не А будет покупайте желание у машину. политиков, а не у нас. Хватит всех вот перед Нет. вас все виноваты. Не, мне вчера Да. Не полиция покупайте сказала, машину. что Не согласна? покупайте машину, если вам ее негде парковать. Да? Да, я купила Да. машину, когда я нашла себе парковочное место, за которое я получу за каждую ночь 50 лет. Și voi sunteți dați în judecată și aici, în primul rând, ei trebuie să-l găsească proprietar să-l anunțe. Nu vă-i dator nimeni. Nimeni nu vă-i dator. Nu. Să anunțe Nu. că e mașina. Nu. Cum nu? E ca așa. N-aveți numărul de telefon sub parbriz? La evacuare specială. Și atât. Da. Ferească Sfântul vreodată să nimeriți. Unde? A să nimeriți. La piața centrală. La... Nu, eu la Unde? piața centrală nu. Unde? Unde să nimeresc? În oraș. Mașina, în oraș. Bine, ce o să fie atunci? Sunt alcate. Eu nu. Ferească Sfântul se întâmplă ceva cu mașina. Sau produsele mele. Ferească Sfântul se întâmplă ceva cu produsele mele. Voi să ne plătiți. Noi. Eu am produse. Noi. Da. Automobilul nostru nu are ce căuta pe trotuar. Atât. Da? Da. Numele dumneavoastră. Ion îmi spune. Ion și mai Și atât. Ei, nu, dar Ei, știu nu. cum să vă găsesc. Ei, găsiți-mă. Dar vă dăm în judecată. Pe YouTube intrați, Upcub. Pe YouTube intrați, Upcub. A-P-C-U-B.
pe А, YouTube. de la cub sunteți, da? Da, A-P-C-U-B. Nu de la cub, dar de la cub. Puneți-vă în situație la oameni care ani la rând au parcat, nu știu că e ilegal. puneți-vă în Dar situația nu la puteți să vă pietoni. aruncați. Doar Sau noi ne-am fata aruncat. mă- Nu mai făcut fata Că noi nu ne-am la aruncat, spital doamnă, să noi duce. suntem Nu-i pietoni. chestia în asta. Dați să vă spun cum a fost situația. Eu am văzut. Poliția și stătea în am spate. văzut, dar nu-i chestia în Ascultați-mă, asta. poliția stă Nu în a spate fost și frumos. dirigează. Mă auziți, vă rog? Poliția stă în spatele automobilului și dirigează. Arată la șoferiță. Dă în spate. Eu mă uit că polițistul îi arată, dă în spate și înconjură automobilul prin partea asta ca să ajung aici, ca să filmez cum poliția e bravo și influențează trafic și eliberează trotuar. Și ia în loc. Așa. Și e cu tine! Și ești debil, fain! Cum noi, ca când mergem la volan și trec peți, mă scuzați. Nastea, pințete Nastea, perți, azi 40 de persoane le-au fluierat pentru că Am înțeles, trec dar drumul dar și ei indiferent. nu îi amendează. Asta e, Noi asta e adică problema. suntem toleranți cu așa. Nu fiți toleranți. Noi suntem nu toleranți, fiți. dacă nu riscăm. Băi, nu Nu pot. de asta, dar în cazul ăsta, fata deja plecă. Domnșoară, Nu liniștiți. aveți voie să filmați, înțelegeți? Ne-ați Nu aveți liniștiți-vă, voie. vă rog Fără frumos. că vă dau la poliție. Bine, la poliție ne dați, Vă dau la liniștiți-vă. poliție dacă publicați Liniștiți-vă, ceva pe bine, internet. bine, liniștiți-vă. Articolul 48.4 scrie că nu este nevoie de consimțământul cetățeanului dacă sunt apărate interesele publice sau al alt. Fata deja pleca. Trebuie să o lăsați. Bine, vă doresc o zi bună, bucurați-vă de trotuarul liber. Prieteni, final. La final vreau să mulțumesc patronilor care îmi susțin proiectul. Vă mulțumesc foarte mult. Împreună schimbăm acest oraș, ba chiar mai mult. Împreună luptăm pentru un oraș mai liber și șoferi mai disciplinați. Iar pentru cei care nu înțeleg ce este Patreon, Patreon este platforma care permite abonaților să-și susțină proiectele preferate. Și dacă vă place ceea ce fac, vă invit să accesați linkul din descriere, alăturați-vă Patreonului și haideți să schimbăm orașul împreună. Și da, nu uitați să vă abonați la toate rețelele noastre de socializare, Instagram, Telegram, TikTok și Facebook. Ne vedem în următorul video. Bye!